eu sunt Nectarie și vreau să fiu pompier. Nectarie stă în prima bancă, iar colegul lui vrea să devină bucătar. În ultima bancă, Marian vrea să se facă star. Eu îmi doresc ca să ajung într-o trupă. Trupă? Ce fel de trupă? Deocamdată nu știu, dar... Păi te cânt, să dansezi. Să cânt. Mai că mea la... lucrează la... ADP. Și taică mie e om de serviciu. Are 7 frați. 3 îi sunt colegi de clasă, chiar dacă au vârste diferite. Pentru ei viața nu a fost ușoară și de-abia acum învață să scrie, la 13, 14 sau 15 ani. Tu doreai să mergi la școală? Da. Păi de ce? La ce crezi că te ajută școala? Să învăț lucruri. Ce ai vrea să fii? Învățătoare. Învățătoare și cum așa? Gabi are 12 ani și ne spune că are 2 ani de recuperat. I-a pierdut în Germania. Pe unde ai pierdut? Am stat prima oară în Ploiești și de acolo am plecat. Și n-am mai putut, că am fost plecat în Germania, am făcut acolo și de acolo n-am mai putut să fac aici. Mai Gabi, dar în 12 ani tu ai făcut atâtea lucruri. Ploiești, Germania, București. Ce ai făcut în Germania? Am stat la verii mei. Am învățat acolo și când m-am întors n-am mai putut să intru. Dar cu cine ai fost plecat în Germania? Cu mama. Tata pleacă în Suedia. Pentru unul din 10 copii din România, dreptul la educație școlară nu este respectat. Din nefericire, situația copiilor din România nu este deloc roz, iar multe date statistice au fost prezentate de organizația Salvați Copiii în raportul alternativ periodic la începutul lunii octombrie la Geneva. Avem mai mult de jumătate dintre copii care trăiesc în risc de sărăcie și excluziune socială. Avem o parte semnificativă dintre acești copii care trăiesc în sărăcie persistentă, ceea ce înseamnă întinsă de-a lungul timpului, sau în sărăcie severă, ceea ce înseamnă sub pragul de 60% din mediana veniturilor, sub pragul de 40%, de fapt. Avem peste 300.000 de copii cu vârsta învățământului, deci de la 3 la 17 ani, care sunt în afara școlii. Nu frecventează nicio formă de învățământ. Avem o rată de părăsire timpurie a școlii mai mult decât îngrijorătoare. Ne confruntăm în continuare cu discriminarea, atât discriminarea copiilor pe criterii etnice, cât și discriminarea, aș putea spune, largă, pe toate drepturile, a copiilor din mediul rural. La centrul de zi Sfântul Ștefan din București, 20 de copii cu risc de abandon școlar învață să fie elevi. Ne străduim să asimilăm câte ceva la matematică. Citim, când ați venit dumneavoastră, chiar ne pregăteam să citim, de asta eram așezată printre ei, da, astăzi poate că sunt fericiți că au scăpat de citit. Da, cochetăm, unii dintre ei știu să scrie doar cu litere de tipar și atunci scriem alfabetul cu litere de mână ca să se obișnuiască. În general, de asta ne ocupăm, să învețe să scrie, să citească și să socotească. E greu, dar învățăm unii de la alții, da? Deci sunt convinsă că și ei învață foarte multe lucruri. De aici, de la școală, de la mine și de la colegii lor, dar și eu învăț foarte multe de la ei. În primul rând, să mă bucur mai mult de ceea ce am, bineînțeles. Și în paralel de ceea ce le ofer copiilor mei de acasă. Dar copiii de aici învață să se și viseze mari. Franz are grijă de acest lucru, îi vizitează des, stă de vorbă cu ei și a propus să le schimbe viața, dar și pe a lui totodată. Îl urmăresc atent, cu admirație. El este cel care i-a ajutat. Am participat la o competiție de triatlon, care presupune parcurgerea a 3 probe consecutiv, prima de not, a doua de bicicletă și a treia de alergat. Asta s-a întâmplat undeva pe Transfăgărășan, iar eu, dincolo de pasiunea mea pentru sport, m-am gândit să fac o faptă bună pentru ceilalți și să reușesc să strâng niște bani pentru a vă ajuta pe voi să vă cumpărați ustensile. Vestea bună este că am reușit să fac asta, deci s-au strâns banii necesari.
dacă nu ne dorim ceva anume, ori să-și dorească alții lucruri pentru noi și asta nu înseamnă neapărat că o să ne placă. Dacă tu nu îți dorești cu adevărat să faci chitară sau muzică și vrei așa, în mare, să trăiești, să vii la școală, să, nu știu, să ai bani, să ieși prin oraș și să mănânci, cam asta o să pățești în viață. Dacă îți dorești ceva mult, trebuie să te duci în direcția aia și să lucrezi, da? La fel și cu handball. Vrei handball, muncești pentru asta. Dacă nu muncești, nu o să ai. E atât de simplu, da? În urmă cu un an, a primit un e-mail în care familia îl provoca să participe la una dintre cele mai grele competiții de la noi din țară, triatlonul Transfer. A acceptat imediat provocarea, mai ales că el avea un alt gând, să ajute. Asta de a ajuta pe ceilalți a fost corelată cumva și poate nu e întâmplător cu un e-mail din partea propriei familii care mi-a lansat o provocare. Transfer sau Transchicken? Transfer este numele competiției, acest triatlon desfășurat pe Transfăgărășan. Nu sunt nicio găină, eu sunt puternic și am zis hai să accept provocarea. Și așa s-a pus totul cap la cap. Privind în spate mi-am dat seama că în linii mari am fost fericit în copilăria mea și de-aia e important să fim atenți și la cei din jur, să trăiască și ei fericiți, pentru că oamenii care cresc fericiți au posibilitatea de a schimba lumea din jurul lor și a o transforma într-una mai bună. Pentru mine e important asta pentru că îmi place să evoluez și îmi place ca toată lumea din jurul meu să aibă zâmbetul pe buze, să aibă o stare interioară de împlinire și asta, îmi place să fiu atent cu ceilalți din jurul meu și plus că e plăcut să te simți parte dintr-o mare familie în care toți avem grijă unii de alții. Așa că Franz și-a mărit familia cu încă 20 de membri. Mai exact, 20 de copii aflați în prag de abandon școlar. Copii care nu își permit să-și cumpere nici măcar un caiet. În urma competiției, a donat 2000 de lei pentru cei mici. E latent în fiecare dintre noi sentimentul ăsta de a ajuta și nu doar, ci și de a face ceva cu adevărat în sensul ăsta, trebuie doar trezit. Și eu încerc să fiu un bun exemplu atât cât pot, să inspir și pe alții să îl urmeze. Poate nu reușim să facem o schimbare atât de mare peste noapte, dar cu siguranță fiecare în felul lui, chiar făcând mai puține lucruri, poate ajuta să fie o schimbare. Și alți oameni au sărit în ajutor. Nicoleta Scarlat, de exemplu, a știut din prima clipă că trebuie să-l ajute pe Franz și astfel compania pe care ea o reprezintă i-a devenit sponsor principal. Noi am pus umărul și el a pus tot corpul la dispoziție și a participat la
cred că este unul dintre cele mai grele din Europa, nu? Da, da, un triatlon care se cheamă Transfer. Da. Pe Transfăgărășan. Dacă nu știți de el, ar trebui să încercați la anul. Este un traseu foarte, foarte greu. Ne-am documentat înainte de a puncta toate detaliile cu Franz. Presupune 3 km de notat. Nu. 2 km de notat. 1,9 de not. Da, nu sunt 2, sunt 1,9 de notat. 21 de alergat. Nu, după care alergăm în zona de tranziție și mergem pe bicicletă 90 de kilometri. Doar 90 de kilometri, doar 90. La Bâlea Lac și înapoi. Un pic așa, urcare, da. Un pic urcare până la Bâlea Lac. Și după aia 21 de kilometri. Alergat tot la deal, adică da, e și mai sus de Bâlea Lac, adică se poate și mai sus de Bâlea Lac. Ce l-a ajutat foarte, foarte mult au fost încurajările. Și faptul că, din câte știu eu de la el, avea ceva mesaje de la copil la care se tot gândea. El, în ciuda faptului că e un sportiv dur, un om de fier, așa, este un suflet bun. Și dacă mă întreb, în zilele noastre, poate prea ușor de impresionat. Și totuși, cu ce se ocupă Franz? Antrenor de fitness, scriitor, jurnalist și lista poate continua. Astfel că, de la Ateneu, am plecat către sediul Radio România, unde are o emisiune săptămânală pentru Radio 3.net. Și în fiecare săptămână vin tot felul de personalități, fiecare are o poveste de spus. Mi-e greu să spun că mi-a plăcut mai mult cineva anume. Eu iau lucrurile așa cum sunt. Îi trag de limbă prin tot felul de întrebări sofisticate. Ce au toți în comun, au o poveste pe care eu încerc să o scot afară. O poveste care inspiră și pe ceilalți. Asta îmi doresc să fac, să scot afară povești care să inspire și pe ceilalți. Anul viitor vrea să participe la Ironman, să-și depășească din nou limitele, să se ajute și să ajute. Am strâns pentru împădurirea părții de sud a României și acum strâng bani pentru niște copii defavorizați, pentru care se încearcă integrarea într-un sistem educațional de către Salvați Copii. Și în momentul în care facem ce ne place să facem și mai și strângem bani pentru a ajuta la rândul nostru pe alții care vin din spate, atunci e și mai fericit. Acum urmează o altă competiție pentru anul, un Ironman. Urmează să stabilim locația, este undeva în străinătate și, bineînțeles, în paralel continuăm să strângem bani. De ce te-ar susține cineva? De ce m-ar susține? Pentru că nu mă susțin pe mine, susțin o cauză prin care se înlesnește traseul unor copii prin viață. Telefonul lui este plin de fotografii de la competiție, dar cel mai drag filmuleț este... Când am încheiat concursul. Da, mă, cum te-ai simțit? E o întrebare, da, știu că nu știu cât se pune întrebarea asta, cum te-ai simțit? Am simțit că am ajuns în rai. M-am simțit foarte fericit pentru că au fost foarte, foarte multe antrenamente și destul de grele și am simțit eliberarea că am reușit să fiu mai puternic decât sunt și să-mi depășesc niște limite și am simțit și apreciere față de faptul că nu am avut nicio surpriză neplăcută. Totul a fost conform planului și asta era important. Aici urma să scriu un gând de încheiere. Mi se pare că am scris fiecare e un mic erou, problema este să-l trezim. Franz este un erou pentru copii și știm că nu se va opri aici. Își dorește să fie înconjurat de oameni fericiți. De altfel, întrebarea lui preferată este: ești fericit? Pentru asta și-a depășit limitele, să vadă zâmbetele pe chipurile celor mici. Și ne îndeamnă pe toți să o facem. Așa cum el ne spune, fiecare om este un mic erou. Important este să-l trezim.